Și bun venit la un nou episod din Free Fire alături de Eric. Salut! Și astăzi o să vă arăt un bug sau un fel de bug pe parcursul ăsta de play. Și o să vă arăt un fel de bug. Îmi pare că în meciul anterior mai știam un bug ăsta. Și noi aici începem să facem. Bă, era tare. Am mai încercat noi bug-ul ăsta și am mers. Adică prima dată n-am vrut să-l fac. Am zis, bă, gata, fac un meci normal, toate cele știți și voi. Și când ăla aterizez, bam, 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 bang. Și ăla stătea acolo și m-a omorât. Bun. De unde să aterizezi, da? Unde e pisicuța ta? Uite. Hai, poate merge. Așa. Gol! Gol, mare. Unde ești, Ah. Pisicuță, pisicuță. Hop. Ar pușcă, cum să aibă? Ar bombe, bă. Vin și eu, vecine, vin și eu la tine. Bună, vecine. Bam, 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 bam. Mamă, regăsă să dă. Oh, super. Scuzați-ne. A căzut aici un ceas. Imens. Imens. Cât televizorul. Bun. O să vedea aici un avion și pe centru, fix pe centru. Am văzut-o, mă, ieri. Fix pe centru. Va trebui să vă aruncați voi. Uite, fix, dacă vedeți voi, dar nu vedeți acum, nici nu văd, da. Fix pe această chestie. Antenă. Dacă ne se deschide parașuta. Înapoi. Fii atent. Bă, fix. Bă. Unde-i pisicuța? Bă, unde-i pisicuța? Pisic. Bă, ți-a căzut pisicuța? Pisic. Pisicuța mea drăguțe. Nu, caută-o. Nu, că mă omoară ăștia. Uite-o. A apărut. Ai de pisicuța mea frumoasă. Îmi pupă fundul. Și cam ăsta e bug-ul, în general. Bă, mi s-a părut mie sau pe cineva. Uite, îmi pup pisica. O cheamă Kitty. O să-i dau unde? Dar dispare așa din când în când. Cam ăsta e bug-ul, dar o să continuăm tot meciul. O să mai dau eu pauză, poate. Bă, tot dispare și apare, e fantomă. Să bag picioarele. Fantomă, băi! Haide, mă, da. Ce mai faci aici? Nu știu, mă plimb ca șarpele, ca mașina. Uite, arată-mă și ăla unde te urcai sus. Fiți atenți, dacă vă plictisiți așa să mai muriți, poate, că dacă gădeți de vreo 2-3 ori, sunteți ca ripi, hop, secă, hop, mergeți pe ăsta. Oh, fuck! Bă, dar cum? Nu știu cum naiba, am descoperit iarăși un bug pe aici. Pe episod. Acest bug l-am găsit off camera. Fără să vreau, credeți-mă. Fără să vreau. Fiți atenți. Și dacă vreți, vă puneți aici. Dacă vreți. Și aleluia. Mai e cineva pe aici? Dacă era fix aproape. Hai să vedem. Bam, bam, bam. Așa. Bun. O să mai facem un episod, poate. Poți să vorbești. Nu, Trebuie să fie cu player. Da, poți să vorbești. Ia, vezi. Unde ești, mă? Pot să apară și când vreau eu. Face animația. Bă, hai te pup, că ești drăguță. Bun, fraților, cam atât am și cu acest episod. Eu mănânc din pisică. Mem.
Nu, aruncă-te după ăsta. Nu. Deci ăsta chiar Să facem și un episod. Am. Păi ăsta e episod. Bun, știu, fraților, da, cam tot aruncă-te, am cu acest aruncă-te, episod. că- Noi ne vom vedea data viitoare. La revedere. Pa, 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 pa. Like, subscribe pentru acest bug.